Mister, te salut. Eram obișnuit să ne vedem în acest birou înainte de jocuri, dar iată că prima parte a sezonului s-a încheiat și, ca de obicei, vrem să facem o tradiție din a purta o discuție la final de an pentru a face o mică retrospectivă. Aș vrea să începem cu această schimbare de sistem competițional pentru sezonul 2020-2021, pentru că Federația a hotărât să mărească numărul echipelor participante la Liga 3 la 100. Iar seriile au fost împărțite în câte 10 echipe, au rezultat 10 serii. Cum ți se pare această schimbare? Da, în primul rând vă mulțumesc pentru invitație, vă mulțumesc pentru faptul că ați venit să ne vedem. E chiar o tradiție să ne vedem înainte de sfârșitul fiecărui an. Sper ca această tradiție să dureze cât mai mult. Ce să spun despre această schimbare de sistem? Este datorată în primul rând acestei nebunii cu ghilimele de rigoare care a venit în viața noastră, care ne-a dat viețile peste cap și e clar că și sportul trebuia să se raporteze cumva la această problemă. Eu cred că a fost o schimbare benefică, în primul rând, din punct de vedere al costurilor, chiar dacă pe undeva costurile se echivalează cu obligativitatea de a face aceste teste COVID la 14 zile, teste care nu sunt deloc ieftine, dar una peste alta a fost un ajutor din partea Federației să gândească un astfel de sistem. Din păcate, din punct de vedere strict sportiv, acest sistem nu prea ajută pentru că sunt foarte puține jocuri în care nu prea ai cum să dezvolți nici măcar o formă sportivă sau să îi tragi anumite concluzii după anumite jocuri. E clar că trebuie să ne raportăm în continuare la această pandemie și sper din tot sufletul să treacă cât mai repede această problemă. Din punct de vedere al calității fotbalistice, cum ți se pare seria comparativ cu anii trecuți, din punct de vedere al adversarilor? Este, din punctul de vedere, cea mai echilibrată serie din Liga a 3. Am vorbit și cu mulți colegi de-ai mei din alte serii care au văzut echipa noastră la lucru și au spus că sunt diferențe destul de mari între serii, mă refer ca nivel valoric. Noi am avut un parcurs bun, zic eu, cu 4 victorii, 4 remize și 2 înfrângeri. Ești mulțumit? Care ar fi concluziile după primele 10 jocuri ale sezonului? Da, aș vrea să o iau întâi cu începutul. Am început acest an cu o victorie la Râșnov, eram pe locul 3. După acea victorie ne urmau 2 meciuri acasă pe care cu siguranță le-am fi câștigat, echipa era în formă, din păcate campionatul s-a oprit puțin prea devreme și ne-a tăiat puțin aripile. Începusem să construim o echipă puternică, zic eu, prinsesem o perioadă de pregătire bună, dar care cu această pandemie ne-a tăiat puțin aripile, deoarece o echipă nu se construiește decât în 3-4 ani, nu se construiește peste noapte, nu poți să ai relații de joc într-un an. Noi chiar dacă avem un an jumătate împreună, gândiți-vă că aproape jumătate de an nu am jucat deloc. Și acest lucru ne-a afectat pentru că relațiile noastre de joc au de suferit. Ați văzut și dumneavoastră, chiar dacă am avut în acest campionat un parcurs bun, zic eu, pentru că am reușit numeroase etape fără înfrângere, pe final am reușit, din păcate, să pierdem câteva momente importante în ceea ce ne dorim noi să realizăm. Din punct de vedere al fazei ofensive, suntem cam cea mai slabă dintre candidatele la promovare, în sensul că avem doar 17 goluri marcate. Care crezi că ar fi problemele? E vorba tot de omogenitate, pentru că este clar, calitate există, dar momentan nu ne ridicăm la nivelul așteptat. De tine, în primul rând. Da, în primul rând, toată Suflarea Morenară își dorește să vadă goluri. Dar eu nu cred că suferim foarte mult la faza ofensivă. Suferim, într-adevăr, ceea ce mă deranjează foarte mult pe mine este faza defensivă, pentru că avem una dintre cele mai slabe apărări din serie și, așa cum am spus de nenumărate ori, apărarea este cea care câștigă campionate. Atacul doar aduce spectatorii la stadion. Sper că în acest retur să avem norocul ca meciurile să desfășoare cu spectatori, ceea ce, clar, pentru noi a fost un mare minus în acest tur de campionat. Pentru că tot ai adus vorba de suporteri și de meciurile de pe teren propriu, aveam 13 partide consecutive în campionat fără înfrângere, înaintea ultimului joc din acest an cu Pucioasa. Crezi că s-a simțit lipsa suporterilor la acest meci și în general în acest sezon, de când au apărut interdicțiile și așa mai departe? De fiecare dată când jucăm acasă fără suporteri este puțin în van ceea ce încercăm să facem, pentru că
Noi am pornit această idee, acest proiect cu gândul ca să atragem suporterii alături de noi, să atragem oamenii în general alături de sport și prin oameni să-i atragem și pe copiii acestora, pentru că până la urmă e vorba despre viitor, e vorba despre un proiect în care să reușim să atragem din nou copiii către fotbal, către Flacăra Mureni, dar din păcate în momentul de față toate aceste lucruri sunt blocate de această pandemie. Sper ca anul următor să vină cu mult mai multe lucruri bune. Sper ca această nebunie să se termine și să vedem din nou spectatorii alături de noi. Referitor la ce strig, la ce m-ai întrebat tu, orice serie de victorii sau de jocuri fără înfrângere va avea la un moment dat, indiferent de natura echipei sau de calitatea echipei care obține acea serie, va avea și un punct terminus. Pentru că e clar că nu poți juca numai și numai la victorie, indiferent cât de mult ți-ai dori acest lucru. Tu pui foarte mare preț pe calitatea jocului, apoi pe plan secund sunt rezultatele din câte am început eu să te cunosc. Care ți s-a părut cel mai bun meci din această primă parte a sezonului din punct de vedere calitativ? Unde ai fost cel mai mulțumit de băieții tăi? Cel mai mulțumit, nu știu dacă aș putea spune că am fost de vreun joc. Am fost mulțumit de atitudinea lor și de felul în care au înțeles ceea ce îmi doresc eu de la ei la jocul cu Filia și un joc pe care clar l-am dominat în toate punctele de vedere, una dintre principalele contracandidate, o echipă foarte bună care propune un joc cu construcție de la portar, o echipă care încearcă să joace fotbal și pe care noi am subordonat-o fără drept de apel, deși cred că rezultatul este puțin mincinos, acum fără falsă modestie, am mai avut cel puțin 2-3 ocazii imense de a marca în acel joc. Dar una peste alta ce m-a deranjat a fost inconstanța în evoluțiile la jocurile din deplasare. Pentru că tot ai adus vorba de partida cu Filiaș, în acel meci Iasca a reușit un hat-trick, a mai reușit alte două goluri pe parcursul acestor 10 jocuri și a ajuns la 5 goluri marcate, fiind cel mai bun marcator al echipei în acest moment. Ce ne poți spune despre el? Încă continuă să-și facă treaba? Bine, zic eu. Da. Din fericire pentru el și din fericire pentru mine, din fericire pentru noi toți cei care iubim această echipă, Andrei a înțeles, chiar dacă puțin mai târziu, că în afară de tot ceea ce ține de cariera lui de fotbalist și ține de mentalitatea cu care intri în teren, este faptul că de fiecare dată când intri în teren trebuie să o faci și cu inima. Poate este unul dintre puține jucători care a înțeles foarte bine acest lucru și de fiecare dată când intră în teren o face și cu inima. Este vorba de o schimbare de mentalitate la el, o schimbare care sper să-i aducă numai bine în viață și în carieră, chiar dacă este destul de este experimentat, ca să zic așa, și sper să ne ajute în continuare cu evoluțiile sale și cu golurile lui, pentru că avem mare nevoie de ele. Pentru că tot ai adus vorba de jucători experimentați, noi avem o echipă destul de experimentată din punctul meu de vedere, cu jucători care au evoluat și puțin mai sus, aici vorbesc de Floricel, plus cei care au crescut în vârstă și au destul de experiență la Liga 3, Matei, Cernea și așa mai departe. Crezi că acest lucru poate fi decisiv în partea a doua a campionatului și asta să facă diferența, experiența lor? Eu cred că avem cea mai bună echipă din serie, dar totul ține de mentalitatea cu care abordăm fiecare joc. Totul ține de mentalitatea de a intra în teren doar cu gândul de a câștiga jocul. Dacă vom reuși sau nu, asta Dumnezeu știe, dar de fiecare dată când intri în teren și vei încerca să dai totul, tu primul trebuie să fii mulțumit de ceea ce ai realizat. Dacă vei fi mulțumit de ceea ce ai realizat, e clar că nimeni nu are ce să-ți reproșeze și tu vei putea să ridici capul tot timpul în fața tuturor contestatarilor. Pentru că vrând nevrând, tot timpul la înfrângere apar și astfel de lucruri și astfel de oameni. În discuțiile noastre anterioare ai spus mai mereu că Flacăra este principalul adversar în lupta pentru promovare. Puțin mai devreme am discutat de Filiaș, dar aș vrea să ne spui părerea ta și despre Sporting Roșior și echipa din Colonești, pentru că sunt și ele acolo sus în clasament și cam în 4 se duce această luptă pentru locurile care duc la baraj. Sunt echipe bune, echipe organizate cu antrenorii foarte buni din punctul meu de vedere, echipe care au dovedit pe parcursul acestui tur de campionat o anumită constanță, echipe care propun jocuri aproximativ la fel
și care cred eu că vor avea un cuvânt greu de spus și în a doua parte a campionatului. Depinde foarte mult de pregătirea care se va realiza în această iarnă. Eu personal mizez foarte mult pe pregătirea care se va realiza în această iarnă. Sper să dea Dumnezeu să fim toți sănătoși și să facem o pregătire de iarnă așa cum trebuie. Poate chiar mai rusească decât ar trebui. În acest moment antrenamentele au fost oprite sau încă continua să vă pregătiți? Nu, continuăm să ne pregătim, încercăm să facem și 2-3 jocuri de pregătire. E clar că trebuie să mai vedem anumiți jucători, cei care au jucat mai puțin sau anumiți jucători pe care dorim să-i aducem la echipă, dar cu siguranță antrenamentele vor continua. E bine pentru băieți în general, pentru că fac în continuare mișcare, pentru că sunt încă în priză, pentru că ar urma o pauză foarte lungă, ceea ce nu este benefică pentru niciun sportiv, nu numai pentru un fotbalist. Revenind la clasament, ne despar 4 puncte de poziția secundă și 5 puncte de primul loc, cele două locuri care duc mai departe la baraj. Crezi că mai sunt șanse sau, comparativ cu anul trecut, în aceeași etapă a sezonului, sunt șanse mai multe de promovare anul acesta decât anul trecut? Nu știu dacă sunt șanse mai multe, dar suntem la jumătatea drumului. Anul trecut eram pe locul 3, ne apropiasem după primul meci, câștigasem în deplasare la o echipă grea a campionatului în acel moment și a venit această nebunie și ne-a oprit. Nu putem ști ce se va întâmpla, dar e clar că atât timp cât ești la jumătatea unui drum, nu poți să te superi sau să renunți la ceea ce ți-ai propus la începutul campionatului. Important e să fim sănătoși și, așa cum v-am spus, să lăsăm orgolile de moment și să încercăm ca tot ceea ce facem să facem pentru binele echipei. Pentru că de când am venit aici, am încercat, într-adevăr, cu pași mici, să construim un club puternic. Va mai dura până vom realiza acest lucru, dar continuând pe aceeași direcție, eu cred că vom reuși. Trecând puțin la aspectul financiar, pentru că Flacăra este printre puținele echipe de Liga 3, spun eu, care nu au întâmpinat probleme financiare de când am revenit în acest eșalon național. Asta se datorează susținerii autorităților locale, dar în ultimele două sezoane au fost lângă noi și niște sponsori, iar în ultima perioadă au apărut niște discuții legate de o posibilă plecare a acestora. Sunt simple discuții sau într-adevăr există ceva adevărat în toate aceste zvonuri? Deci să o luăm cu începutul vis-a-vis de partea financiară. De când sunt eu la Moreni, în acest proiect care, al cărui promotor a fost domnul primar Dinu, omul care cred că lucrează de mult mai mult timp decât mine la acest proiect, pentru că și în calitate de viceprimar dânsul s-a ocupat de acest club. Eu am venit alături de dânsul, cred că dânsul lucrează, dacă nu mă înșel, undeva de 10-11 ani, dacă nu mai mult, la acest proiect. Eu am venit de 8 ani alături de dânsul, am rămas alături de dânsul, am primit din partea autorităților locale tot timpul sprijinul necesar pentru a face sport așa cum trebuie, la nivelul la care suntem. Mai departe, n-a fost niciodată probleme financiare la club. Tot ceea ce s-a promis fiecărui jucător i s-a dat, fiecare a plecat sau dacă a rămas în condițiile care putem noi să le oferim, unele destul de bune, zic eu, pentru Liga 3. Și vis-a-vis de discuțiile care se poartă în jurul echipei, cred că sunt făcute de oameni care nu prea au ce face în timpul liber, pentru că dacă ai timpul ocupat cu a-ți face treaba și a încerca să ți-o faci cât mai bine și a încerca să analizezi ceea ce ai greșit, mă refer strict la activitatea sportivă, ceea ce vrei să faci în continuare, ce idee ai în continuare și te discuți despre lucrurile astea, nu ai timp să lansezi zvonuri. Că se va întâmpla sau că nu se va întâmpla, oamenii care au venit alături de noi au făcut extraordinar de multe lucruri bune, ne-au ajutat foarte mult, dar în momentul de față nu sunt decât zvonuri, sunt discuții care se pot realiza sau nu. Dar atât timp cât primăria și cât a fost alături de noi, lucrurile au mers și sper să meargă în continuare foarte bine. Am înțeles. Tot pe acest criteriu se merge mai departe a zvonului, s-a vorbit și de posibile plecări ale unor jucători.
mai importanți, mai puțin importanți. Știu că la tine nu există o asemenea diferență între jucători importanți și jucători neimportanți. Și a manifestat cineva dorința din cadrul lui în acest moment să plece de la echipă? Nu, au fost două dezertări, exact așa putem să le numim, cea lui Anton Cosmin și a lui Bogdan Tocan, care pur și simplu au dispărut din cadrul echipei fără să anunțe, fără să spună nimic, ceea ce, din punctul meu de vedere, este un lucru foarte urât. Mai departe, nimeni nu și-a manifestat dorința să plece în momentul de față. Dacă va fi cineva care își va dori să plece, noi nu vom, una din ceea ce a fost din discuțiile noastre de la început, a fost că nimeni nu poate să stea aici cu forță. Cei care stau aici stau cu de plăcere, stau pentru că își doresc să facă sau să învețe să facă sport de performanță, pentru că asta este ideea. Și restul discuțiilor nu cred că și-au loc. Dacă se va întâmpla să plece cineva pentru că nu își mai dorește să stea la Flacăra Mureni, nu este nicio problemă. Fotbalul merge înainte și fără Paraschiv, și cu Paraschiv, și fără oricare din jucătorii actuali. Vorbeam de performanță puțin mai devreme. Este clar că pentru a face performanță ai nevoie și de infrastructură de calitate. Din punct de vedere al condițiilor de antrenament, cât de bine stăm în acest moment? Baza, știți foarte bine că avem din acest punct de vedere noroc. Cred că suntem una dintre puținele echipe din țară care se poate mândri cu suprafețe, atât de multe suprafețe de joc. E clar că trebuie să lucrăm la ele pentru a le întreține și a le aduce la un nivel foarte bun pentru competiție. Știu că deja sunt proiecte în acest sens derulate de Primăria Morenii și sper să se și realizeze, să se realizeze în curând aceste lucruri, pentru că odată cu revenirea spectatorilor la stadion, care sper să fie deja în martie, să beneficiem de cele mai bune condiții și noi ca jucători și ei ca și spectatori. Vorbeai mai devreme de implicarea ta în acest proiect. Unul dintre oamenii pe care i-ai avut încă de la început lângă tine a fost Petre Vasile. Dar, din păcate, acesta nu a mai fost atât de aproape de echipă în acest sezon. Ce s-a întâmplat? Care este mai exact situația? Da, este un subiect pe care vreau să-l ating. Este un subiect pe care oarecum nu știu dacă pot să o numesc o greșeală, dar este cu ghilimele de rigoare pentru cei care știu, datorită pandemiei acesta, oarecum drumurile au trebuit să se separe din anumite motive. Este un lucru la care eu vreau să revin în cel mai curând timp posibil, pentru că acest om merită tot respectul pentru tot ceea ce a făcut pentru acest club și vreau cât mai repede să putem să reușim să-l aducem alături de noi. Nu a fost nici o divergență, nu a fost nicio ceartă, pur și simplu așa a fost natura serviciului, atât al lui cât și al nostru, cu această pandemie care a intervenit în viața noastră și drumurile noastre s-au despărțit temporar, dar cu siguranță este un lucru la care este o persoană la care eu țin foarte mult și care mi-aș dori din tot sufletul să vină să lucrăm din nou împreună. N-a fost decât datorită faptului că ne-am despărțit din cauza pandemiei și a serviciului, dar pe o perioadă foarte, foarte scurtă, sper eu. Am înțeles. Aș vrea să facem puțin trecerea și pe alte subiecte de interes din fotbalul județean și fotbalul național, pentru că alegerile pentru funcția de președinte la JF Dâmbovița vor avea loc chiar aici la Moreni. Noi încă suntem implicați pentru că mai avem echipe de juniori care ar trebui să activeze în competițiile județene. Ce crezi tu că va urma pentru sportul rege din județul nostru? Ce ți-ai dorit de la un viitor președinte la JF? În primul rând, corectitudine, caracter și onoare. Restul lucrurilor și să fie un bun manager la nivelul fotbalului, pentru că doar comparând ceea ce se întâmplă în Liga 4, acolo unde sper să mai activez, dacă tot am vorbit de Petre Vasile, sper să mai mă primească la echipă în continuare. Totul plecând de la infrastructură și până la nivelul jucătorilor, județele limitrofe sunt peste ceea ce se întâmplă la noi în județ. Din păcate, asta este realitatea, nu trebuie să deranjeze pe nimeni acest lucru, trebuie doar să încercăm să propunem o altfel de competiție, atât la nivelul Ligii a 4-a sau ligilor de amatori din județul Dâmbovița, cât și mai ales la nivelul juniorilor.
pentru că un campionat de juniori puternic la nivel județean poate propune pentru echipele de Liga a treia jucători interesanți, din care toată lumea să aibă de câștigat. Mă refer aici la toate cluburile care implicate în acest creștere a juniorilor. Am înțeles. Trecând puțin pe subiectul Liga 1, acolo unde a evoluat sezoane bune și a reușit să câștigi și titlul național, după cum foarte bine știm, care crezi tu că este principala favorită sau grupul de echipe care se luptă pentru titlul în acest sezon? Da, în primul rând, în ultimul timp, după venirea lui Tomi Neubert la Steaua și a lui Toni Petre, e clar că FCSB are o opțiune importantă datorită felului în care joacă, o agresivitate în plus față de celelalte echipe. Craiova, după părerea mea, a pierdut prin plecarea lui Bergodi o organizare excelentă de care dea dovadă pe fază defensivă. CFR are dezavantajul de a fi implicat în cupele europene și e foarte greu să duci lupta pe ambele fronturi atâta timp cât există și această problemă legată de COVID, pentru că trebuie într-adevăr un lot numeros și puternic pentru a face față în ambele competiții. O surpriză frumoasă este UTA, de care are un antrenor despre care am auzit numai lucruri bune. Mă bucur că și antrenorii tineri reușesc să pătrundă în Liga 1, să facă lucruri frumoase. Pentru că tot ai adus vorba de CFR și de cupele europene, ai avut și tu ocazia să evoluezi în cupele europene într-un moment în care, din punctul meu de vedere, fotbalul românesc arăta mai bine decât arată acum din punct de vedere al calității fotbalistice. Chiar și așa, rezultatele din cupele europene nu au fost cele așteptate sau cele dorite de suporteri. Însă aș vrea să ne spui, te rog, chiar atât de mare este diferența între fotbalul european și ce se întâmplă la noi în țară? Cum ai simțit tu acele momente din punct de vedere al jucătorului? Din punct de vedere al jucătorului a fost poate la un moment dat un șoc, având în vedere lucrurile care le-am văzut la stadioanele pe care am fost și la respectul cu care eram întâmpinați oriunde intram ca și jucător al unei echipe totuși mici din sud-estul Europei, o echipă de care probabil nu auziseră sau cu siguranță nu auziseră mulți suporteri ai echipelor cu care jucam, dar respectul pe care îl acordau era unul deosebit. Dincolo de asta, în ultimul timp au apărut pe diverse platforme de filme documentare despre echipele din Premier League sau documentare despre sportivi mari și acolo dacă intrați sau dacă sportivii sunt curioși să intre să urmărească aceste lucruri, cu siguranță își dau seama de diferența uriașă care este între ceea ce se întâmplă afară la un club de fotbal și ceea ce se întâmplă la noi în țară. Dacă la noi că sunt probleme cu a avea un teren bun de joc sau cu apa caldă, acolo deja se pune problema la alt nivel dacă analizele care au ieșit în dimineața antrenamentului respectiv sunt bune sau nu și sportivul își poate continua activitatea la cele mai înalte standarde. Cam asta este diferența dintre noi și afară și sper ca toată lumea care se implică în acest fenomen să înțeleagă faptul că fără investiții, fără răbdare, nu putem face performanță. Avem aici chiar exemplu vecinilor noștri unguri, care au dezvoltat un program pentru sport și pentru fotbal în special și ca dovadă că investesc de vreo 7-8 ani și au echipă în Champions League, au echipă în Europa League și echipa națională este calificată pentru următoarele campionate europene sau mondiale. Așa că vă dați seama că fără răbdare, fără investiții, nu putem face performanță. Pentru că tot ai adus vorba de echipa națională, din fericire pentru tine și pentru noi ca oraș, pentru că am avut cu ce să ne mândrim și cu ce să ne mândrim, ai avut și o selecție la echipa națională. Și există în ultimul timp această discuție, schimbare de generații sau să mergem în continuare pe jucători experimentați. Tu cum ai vedea această situație? Ce ai alege dacă ai avea ocazia să spui un cuvânt în această privință pentru echipa națională? În primul rând am încredere foarte mare în Mire Rădoi, pentru că l-am cunoscut și personal, îl cunosc personal, știu ce fel de om este, știu ce idee are despre fotbal. Am rămas impresionat de discuțiile pe care le-am avut cu el strict din punct de vedere fotbalistic și sper să reușească, pentru că ceea ce am avut de învățat de la el sau ceea ce am învățat în urma discuțiilor cu el mi-au fost de real folos. Nu prea am ce să discut despre acest subiect pentru că este o diferență prea mare totuși între echipa națională și Liga 3. Tot vă spun doar să avem încredere în el, pentru că și o echipă națională se construiește cu răbdare. Am ales 10 jucători a echipei noastre și am dorit să-i descrii într-un singur cuvânt. Calofir. Brânză bună, burduf de câine.
Constantin Pârcă. Greu. Cerne. Butelie. Duță. Ferdinand din desene animate, Tăuraș. Fios. Niculescu sau Banană, cum îi spune. Căprioară din Carpați. Pătule. Mă abțin. Bogdan Negre. Atomicu. Matei. Escavator. Pantalache. Nebun. Și ultimul, Iliescu. Bombardier. Mister, în final te rog să le transmiți un mesaj suporterilor morenari și legat de echipă și legat de viața în general și de perioada asta încărcată prin care trecem. În primul rând, vă mulțumesc vouă pentru că ați venit și v-ați răpit din timpul vostru, pentru că precizez că facem acest interviu sâmbătă dimineață, într-o zi în care mulți la ora asta s-au ridicat din pat. Este o onoare pentru mine să întâlnesc încă astfel de oameni care pun pasiunea deasupra interesului personal și mi-aș dori de la anul următor ca suporterii să vină în primul rând alături de noi la stadion, să se termine odată cu această nebunie, această pandemie care ne-a dat viețile peste cap atât nouă cât și copiilor noștri, să găsim răbdarea și înțelepciunea necesară pentru a duce acest proiect pe mai departe așa cum ne-l dorim, chiar dacă, așa cum v-am spus, în fiecare an de când lucrăm la acest proiect s-au făcut pași mici pentru a construi un club puternic. Chiar dacă sunt mici, sunt pași importanți, sunt pași pe care trebuia să-i facem și nimic ce în ceea ce s-a realizat până acum nu s-a realizat la întâmplare. Țin minte un banner acum 8 ani, dacă nu mă înșel, când am venit acasă, era afișat undeva spre peluză, lucrurile bune se întâmplă celor care știu să aibă răbdare, parcă, sau să aștepte. Să aștepte, da. Este un motto, este un lucru pe care eu l-am luat atunci și poate puțin de sus. E clar că acel banner avea o mare înțelepciune și lucrurile se vor desfășura în continuare așa cum sper că așa cum ne dorim, dar trebuie să trecem cu bine peste această perioadă, trebuie să, așa cum am spus mai devreme, să avem răbdare și mă bucur că există oameni în jurul nostru care ne țin treji, oameni care datorită faptului că nu au ce face, pentru că ăștia sunt oamenii care discută despre oameni, oameni care nu au ce face și ne țin treji, ghilimele de rigoare, pentru a ne realiza obiectivele pe care ni le-am propus în continuare. Eu personal voi lucra cu tot ceea ce am eu mai bun pentru acest proiect, voi încerca să dezvolt și un proiect paralel cu acesta pentru tinerii care își doresc să facă performanță, chiar dacă va necesita efort, nu e nicio problemă, îmi place foarte mult ceea ce fac, îmi place enorm să lucrez la acest club și vis-a-vis de faptul că tot mai se apropie sărbătorile de iarnă, le doresc oamenilor, suporterilor în general, elevilor mei, ghilimele de rigoare, elevilor, le spun așa doar pentru presă, ca să spun așa, eu îi consider mai mult niște copii ai mei, pentru că în ultimul timp mi-am petrecut foarte mult timp, țin la ei la fel de mult la toți, nu există unul poate mai presus decât celălalt, le doresc să fie sănătoși, să aibă grijă de ei și de familiile lor, le doresc sănătate multă, sărbători fericite și să dea Dumnezeu să trecem cu bine peste această perioadă foarte grea din viața noastră, să ne întâlnim la anul cu multă dorință, cu multă ambiție, cu mult caracter, onoare și multă implicare în ceea ce privește culorile acestui club. Ne apropiem cu pași repezi de centenarul acestui club și trebuie sărbătorit așa cum trebuie. Gabi, eu îți mulțumesc pentru că ai acceptat invitația noastră. A fost o reală plăcere să dialogăm și astăzi și sper să ne vedem cu bine și sănătoși. Vă mulțumesc foarte mult, să fim sănătoși, să ne vedem cu bine.